this could be us. So back to what I was saying. Could be us. Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod din Dragon City. Astăzi vom da hatch la dragonul acesta, Voodoo Witcher Dragon. Haideți să dăm și noi release, îl punem în habitatul de metal, pentru că da, avem un habitat de metal. Bine, el are elementul întuneric, cel mai bine ar fi să-l pun la habitatul de întuneric, dar momentan nu pot pentru că n-am locuri. What the fuck, cât de ciudat poate să arate acest dragon, frate. What the fuck. Ok. Înainte de toate, nu uitați de butonul de like, deoarece contează foarte mult pentru mine. Ok? Și dacă vreți să dați aici un share, să urcăm cât mai mult în abonați, chiar vă rog să dați un share pentru că, da, mă ajută foarte, foarte, foarte mult. Hai să vedem animația dragonului. What? Ok, haideți să vedem și noi în continuare ce putem să mai facem pe aici. Păi, în primul și în primul rând, haideți să punem dragonul acesta la Muerta Dragon în Dragonarium. Am făcut și un level up, după câte s-a auzit. Hopa! Mai multe habitate, extra farm. Ok, putem să punem o fermă. 125 de gemuri la 15 lei. Sincer, da, nu am contul salvat, deci chiar n-are rost să bag bănuțul în joc. Așa că, bine, și nici nu merită, nici nu merită. La cum a ajuns jocul ăsta, sincer să fiu cu voi, chiar a ajuns pay to win, efectiv. Două gemuri, ok, e ok. Bă, dar adevărat, stați puțin, că acum am văzut aici un card pack, aici chestii cu card packs. Înainte știu că puteți să iei un card pack de ăsta gratis, dar acum văd că nici ăla nu mai e. Ok. Haideți să mai punem un ou de aici. Cred că cel mai probabil o să pun Double Terra. Care durează... Ok, o să-l punem și pe el în Dragonarium. Haideți să luăm extra farm-ul, adică ferma aceea. Să vedem cât costă... Ok, costă 500 de mii o fermă de aia mare. Sincer să fiu cu voi, chiar n-are rost în momentul de față să-mi iau o fermă mare, pentru că... N-are rost. Pentru că efectiv n-are rost. Pentru că tot ceea ce face acea fermă mare este să deblocheze anumite, nu știu, mâncăruri de-astea, adică mâncăruri de-astea cu un preț mai mare. Și ce zic, eu nu-mi permis să-mi iau de ăsta de 150.000 pentru că de-abia fac bănuți și am nevoie de bănuți și pentru altceva. Pentru habitate, știi ce zic? Tocmai asta e și ideea. Opa! Ia vedeți! Bănesc că a început iară eventul acesta. Să băgăm aici cât mai mult la breeding. Mamă, dar văd că au intrat băieții, frate, ești nebun, în clan, în alianță. Bine, nu voi abonați pentru că nici nu am postat acel clip în care am făcut level 16. Ca să înțelegeți, eu o filmez când am programat episodul de mituri și legende Brawl Stars cu infecția din Biodome. Ok? Ca să înțelegeți. Hai să punem și noi Double Terra aici, în Dragonarium. Ok. Și haideți să mai punem un alt dragon, ca să înțelegeți cât de mult ne ajută pe noi în momentul de față Dragonarium, frate. Acum putem să punem o grămadă de ouă, farmăm și XP. Hai să punem Macha Dragon ăsta. Macha Dragon, pana mea. Are foc, natură și pur. Ok. Ok. Și acum avem dragona și ăștia aici, care abia așteaptă să fie scoși de acolo și puși în habitatele lor. Haideți să dăm și noi niște atacuri. Bineînțeles la Arenas. Să luăm și noi Voodoo Witcher Dragon-ul, bineînțeles. Mamă, și e epic dragonul ăsta. Ar trebui să rupă. Bine, acum nu prea rupe, dar seama că... N-are niciun rank și rankul ăla îi dă putere, practic. Da. Da. E bun dragonul. Chiar o să ne ajute. Ok, hai. Sper că nu o să atace primul ăsta. Ok, nice. Vreau să iau Jelly Dragon-ul. Vreau să-i dau un mare critical. Oh my god.
Ce plăcere mi-a făcut să-i dau acel critical, frate. Și aparent are un atac de ăsta mai special, pentru că, după cum vedeți, are o ram de asta galbenă. După cum vedeți aici. The Grim Reaper. Oh my god, ăsta e unul din atacurile mele preferate, bro. Fiți antena numai. Ia. Da, uitați. E efectiv moartea cu... Bro, 5 HP. Frate, 5 HP. Deci nu știu, frate, care sunt șansele ca de fiecare dată să rămână dragonii atât de low HP, dar vă zic sincer, chestia asta nu cred că e normală. Chestia asta nu e normală, bro. Să-ți rămână dragonii chiar de fiecare dată low HP. Nu. Chestia asta nu e normală, man. Nu. Jocul ăsta chiar a ajuns în ultimul fel. Ca să nu zic altfel. Jocul ăsta chiar a ajuns în ultimul fel, bro. Mamă, îmi place că acum ne dăm atacuri de apă, nici nebun între noi. What the fuck? Ok. Nice, în sfârșit. În sfârșit, man. Ok, am primit o chestie de asta. Da, din păcate dragonul ăsta mi-a cam murit și nu mai pot să-l folosesc în atacuri, deja. Ceea ce-i nașpa. Ok, hai să luăm alți dragoni. Și să schimbăm, frate. Mamă, uite-te și ce-mi dă mie, bă. Numai dragon de 4 elemente, bă. Na, nu, nu, eu renunț. Nu mai atac, îmi ba piciorul, că îmi dă numai... Uite-te și tu ce player îmi dă, bro. Nu, vă zic sincer, jocul ăsta chiar mă enervează. Nu-mi place cum a ajuns jocul ăsta. A ajuns ultima prostie de joc. Nu mai. Opa, ați văzut? Hai că mi-a ieșit schema. Oh, oh, nu sări, bă, că n-am... Așa, acum să sari. Dar nu știu de ce, mi se pare că știu dragonul ăsta. Mamă, stai că try hard. Hai că... Da, las-o așa. Las-o așa. Hai să o lăsăm așa, chat. 88. Ok, mai putem să dăm un match. O rundă din asta. Nu știu, bro, jocul este interesant așa, dar păcat că l-au făcut de în ultimul fel l-au făcut, bro. Asta mă enervează pe mine. Jocul ăsta are potențial. A avut mereu potențial. A atras o grămadă de persoane. Dar i-a pierdut, efectiv. Pentru că a ajuns în ultimul hal. Știi ce zic? Bă! Oulu, oulu, stați puțin că nu mai știu ce fac. Bă, ce n-ai bifac, mă? Îmi tot sare dragonul. Ok. Mamă, cât de repede se mișcă! O, mă, gă. Oh, oh my god, oh my god, oh my god. Sari. Oh my god. Ce se întâmplă? Bă, am vrut să sară. Oh my god. Ok, 105 de din astea. 105 chestii de astea. Wow, hai că am fost chiar bun, bă. Ziceți voi de n-am fost bun. La faza asta. Uite câte chestii, câte orburi am primit. What? Nu se mai termină orburile. What? Obtain. Breed dragons. Aha. Da, mai avem puțin și o să primim din astea. Uite, primim Eurus Dragon de aici? What? Pilam deja. Pentru ce mai îmi dă mie Eurus Dragon-ul? Mold Dragon. Poate să-l am și pe contul mare. Ăsta e interesant. Brave Dragon. Ăsta e interesant.
Dar nu cred că ajungem noi până acolo. Ok, bă, cred că o să fac în felul următor. O să dăm noi Sand Dragons. O să vreau să trimit Banana Dragon-ul. Și are apă electric, gheață, ceva. Metal. Frate, ba, piciorul, că n-am dragoni care au două sau mai multe elemente de gen din astea, știi ce zic? Nu sunt. Am numai de ăștia care au doar un element. Ceea ce îmi face șansa mai mică să împice o piesă, știi ce zic? Asta e partea nașpa. Așa că n-am de ales. Asta e. Apă, natură și electricitate. Parcă mai degrabă, uite aici merită să bagi, ești nebun. Că aici mai ai, așa, dar... Dar parcă tot n-ai. Bănuiesc așa. Și sincer să fiu cu voi, cred că în episodul ăsta o să vreau să vă prezint următorul turn numit Winston's Tower. De ce vreau să vă prezint acest turn? Pentru că acest turn o să ne ajute foarte, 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 foarte mult în ceea ce privesc atacurile. Pentru că acest turn, dacă folosim abilitatea acestui turn, o să ne crească viața la dragoni și damage-ul pe care îl dau ei în atacuri cu 20%. Deci, la ăsta chiar merit să bagi efectiv toți dragonii, frate. Îi băgăm pe toți. Nu mă mai interesează, nu mai am cu ce să atac. Nu mai am aproape că nu mai am deloc ce să fac pe jocul ăsta. Stecu și hai să luăm dragonii și să atacăm. Vedem dacă putem să facem ceva. Dar trebuie să dau un gem ca să dau skip. Să crezi tu că dau skip. Să crezi tu că dau un gem. Chiar nu merită, frate. Ok. Am dat critical. Acum vreau să iau friendship-ul ca să dau critical să-l fac pe ăsta. Nice. A, are atac de natură acum și mă face ăsta. A, nu prea poate să-mi dea critical la ăsta, dar din două hituri mi-l face. A, din trei. A. Pst. Da, n-am nicio șansă exact. A, din două hituri. Am avut dreptate că din două hituri. Da, deci n-am nicio șansă. Exact cum vă spuneam, băieți și fete. Nicio șansă, pentru că uite-te și tu ce dragoni îmi bagă mie. Aute, ce îmi baza... ce îmi bagă acum? Airboss Dragon, Monstrous Dragon și Korean Sucker Dragon. Da. Hai să vedem, dar... Nu știu în ce măsură îl fac pe ăsta. Pământul dă critica la electricitate, după câte știu. Da. O să-l scot pe ăsta. Și o să-l bag aici. Și pe ăsta-l băgăm aici, cred. Așa. E ok, hai să vedem. Sper că o să-l fac, dar nu prea cred. Sincer să fiu cu voi, chiar încep să mă aștept că îmi iau bătaie, frate. Chiar încep să cred că de acum îmi iau bătaie, că nu mai am nicio șansă la absolut niciun joc. La niciun atac. Efectiv, chiar am ajuns să cred chestia asta. Și nu e de mirare. Știți ce zic? Nu e de mirare, frate. Tambalui, nu mă interesează când dai critical. Du-te în pana mea. Deci vă zic sincer, cred că de acum chiar o să cred. Chiar o să fiu cu această idee, că bă, îmi iau bătaie, mereu. Asta e. Și l-am făcut și pe ăsta. Hai că e bine că l-am făcut. E bine că l-am făcut, mulțumesc, doamne, chiar apreciez. Ok, haideți să punem și noi un alt dragon în locul acestuia. Uite, îl punem pe Bujorn. Pare ok ăsta. Cred că o să iau un dragon de apă. De fapt, ba nu, pentru că o să-mi dea electricitatea de critical apei. O să iau Katsumoto sau Cloud. Cred că o să iau Cloud.
Așa. Călare, ăsta, gen, elementul electricitate. Din acest motiv am zis eu că, bă, nu o să iau elementul apă. Un dragon care are elementul apă mai întâi, știi ce zic? Frate, ce pui mei au toți cu dragonul Aztec în pana mea? Pă bune. Hai să luăm dragonul ăsta și îi dăm mare critical. Ok. Acum luăm Cloud-ul. Ok. Mai dăm o dată. Băgam aici piciorul în el. Bun. Meteor Shower. Ok. Hai să luăm și noi ăsta. Acum am dat... Da. Mă face, mă face, mă face, mă face. Da. Băie și fete, de asta zic eu că nu e corect jocul acesta. Frate, pe bune, ați văzut cât dădea ăla? Da, nici nu mai are rost, bro. Nu mai are rost să mă plâng atâta, bro. Chiar n-are rost. Este o chestie inutilă. Nu rezolv nimic. Chiar nu rezolv nimic. Nu am cum să-i contactez pe cei de la Dragon City să le spun chestia asta. Ok, bă, văd că lumea vorbește pe aici. Este destul de okeiuță activitatea în clanul meu, sau alianța mea, mă rog. Dar, da, sincer, cred că aici o să închid episodul. Haideți să punem și noi adevărat, adevărat, men. Vreau să pun, de care mâncare am pus, mă? Cred că de asta am pus, da. Dar pot oare să dau upgrade la... Stați. Aha, am făcut un huge food farm de ăsta. Ok, interesant. Ăsta, când deblocăm mai și noi portalul ăsta? Că pe ăsta de-abia aștept să-l primesc, mă, frate. Ca aici o să avem destul de multe chestii să facem. O să vedeți, o să vedeți. Chiar avem destul de multe chestii de făcut acolo. Dar da, cam atât cu episodul de astăzi, sper că v-a plăcut, dacă mai vreți episoade de genul pe viitor, nu uitați de butonul de like și de abonare. Dacă vreți să mă ajutați să urcăm în abonați, nu uitați de un share pentru că m-a ajutat foarte, foarte mult. Și da, astea fiind spuse, ne auzim data viitoare.